În Psalmul 103, cu versetul 3, stă scris: El îți iartă toate fără de legile tale. El îți vindecă toate bolile tale. Una dintre cele mai mutilante intervenții chirurgicale este traheostomia, care constă în deschiderea permanentă a peretelui anterior al traheei cervicale cu scopul creierii unei comunicări directe cu exteriorul prin canula traheală. Efectuată de urgență sau din necesitate, principala indicație este obstrucția căilor respiratorii superioare. Cea mai frecventă intervenție de acest tip este la pacienții cu neoplasm faringolaringian. Factorul de risc principal în apariția acestor tumori îl reprezintă fumatul. Sunt studii ce demonstrează faptul că asocierea tutunului cu alcoolul le mărește de 35 de ori riscul apariției. Deși primează supraviețuirea individului, suferințele psihice sunt subestimate și rămân permanent. Traheostomia lasă cicatrici sufletești greu de înțeles, mai ales în cazul pacienților tineri sau dacă intervenția s-a efectuat de urgență fără o pregătire prealabilă. Impactul negativ crește atunci când individul suferă stigmă sau este etichetat ca persoană cu un grav handicap fizic. Desfigurarea nu poate fi simulată din cauza acceselor de tuse și a secrețiilor. Sunt percepuți ca o povară, chin pentru familie și societate. Se simt rușinați, lipsiți de valoare, maltratați, ignorați și neînțeleși de prieteni și familie, într-un cuvânt fără viitor. Acești pacienți au nevoie de ajutor specializat pentru a evita toxicitățile psihosociale ulterioare. De regulă, sunt aspru judecați. Boala lor este percepută ca plată a vieții dezorganizate. Chiar dacă este așa, nu înseamnă că acești pacienți nu au dreptul la un serviciu medical de calitate. Cea mai mare nevoie a acestor suflete este de a fi iertate. Nu avem voie să judecăm un suflet pentru care a murit Hristos. Oamenii nu au nevoie să fie condamnați, ci înțeleși. Au nevoie să audă că iubirea iartă și transformă, că iubirea acceptă și nu abandonează. Roagă-te azi pentru un astfel de suflet. Învață să auzi strigătul care este dincolo de cuvinte. Fii lumina și pacea după care atât de mult acești oameni tânjesc, căci dorința lor cea mai fierbinte este să audă de pe buzele Mântuitorului: te iert pentru că te iubesc.